Criza economică a început sau nu? 2. Acest video este o continuare a videoclipului anterior. Criza economică a început sau nu? 1. Spuneam în videoclipul anterior cum compania bancară Barclays a cerut trustului New Century Financial Corporation să își respecte obligațiile de plată de 900 de milioane de dolari. În aceeași perioadă au început să apară problemele pentru Fannie Mae, când nu a mai putut realiza împrumuturi ipotecare, iar în data de 2 aprilie 2007, trustul New Century Financial Corporation avea să falimenteze. Ca să înțelegeți cât de repede pot degenera lucrurile în sistemul finanțărilor de orice fel, gândiți-vă că prin acest faliment aveau să fie afectate pe lângă afacerile companiei Barclays și Fannie Mae sectoare ale economiei, fiindcă prin intermediul Fannie Mae se obținea în mod transparent finanțare către mai multe instituții ale statului, agricultură, educație, comunitățile locale și ale veteranilor, acele programe denumite GCE-uri, și aveau să fie dați afară în jur de 3200 de angajați. Însă Fannie Mae, cât și cealaltă GCE a statului Freddie Mac, aveau să primească încă o altă lovitură până să ajungă la urechile guvernanților countrywide, din cauza creditării nebunești care avea să-i cauzeze pe urmă probleme ca urmare a retragerilor creditorilor, avea să sisteze la rândul creditarea pe data de 25 ianuarie 2008, precum a făcut-o și New Century, iar cele două instituții ale statului aveau să piardă din cota de piață și aveau să scadă totodată standardele creditării, pe lângă faptul că odată cu înghețarea creditării, consumatorii de retail aveau să primească înștiințări întârziate, căci conturile le-au fost înghețate, cecurile aveau să devină inoperabile, liniile de finanțare pentru locuințe înghețate și apărea temerea că dobânzile la credite aveau să crească, devenind o problemă care avea să se rostogolească și mai adânc în sectorul creditării de consum și implicit în economie. În data de 22 iunie 2007, fosta bancă globală de companie de brokeraj Bear Stearns promite să returneze un împrumut colaterizat de 3,2 miliarde de dolari în schimbul salvării unui fond de investiții, Bear Stearns High Grade Structured Credit Fund, pe care îl obține. Însă povestea nu se încheie aici. În timp ce primește aceste fonduri, fosta bancă americană negociază în secret cu alte bănci pentru a strânge bani ca gaj pentru salvarea celui de-al doilea fond de al său, Bear Stearns High Grade Structured Credit Enhanced Leverage Fund. Cu câțiva ani înainte doar, această bancă de investiții fusese desemnată una dintre cele mai admirate conform unui sondaj realizat de revista financiară Fortune 500, iar cei de la conducerea sa aveau rezerve în demararea acestui secund demers, având teama că reputația ei va fi fost puternic afectată. Odată cu notorietatea și succesul acestei companii, avea să-i fie crescută expunerea sa pe piețele de derivate, fiecărui dolar deținut aveau să-i fie atașat nu mai puțin de 35 de dolari pe piețele de derivate, din care peste 13% erau expuși pe piețele de futures și opțiuni. Bear Stearns avea să obțină doar o optime din cât își propusese ca finanțare, ca urmare a îngrijorării investitorilor. Unul dintre executivii Bear Stearns, Richard A. Martin, avea să fie înlocuit cu un altul de la o companie concurentă, Lehman Brothers, Jeffrey B. Lane. Nu peste mult timp, compania avea să anunțe că cele două fonduri sunt aproape insolvente, ca urmare a scăderii cererii de ipoteci subprime. Pe data de 1 august 2007, investitorii celor două fonduri aveau să dea în judecată banca de investiții, acuzând-o că a realizat practici înșelătoare cu privire la expunerea în piață. În 9 august 2007 aveau să apară probleme și la grupul
francez bancar BNP Paribas. Acesta a avut probleme cu așa numita lichiditate de poziționare și a blocat retragerile de capital din 3 dintre fondurile sale de hedge expuse pe piața americană, care aveau să fie închise. Practic, în lipsa acestei lichidități, o evaluare corectă a fondului de investiții este virtual imposibil de realizat. Acest lucru nu a determinat decât o altă creștere substanțială a costului creditării, care avea să împovăreze și mai mult sistemul financiar. În data de 21 septembrie 2007, Bear Stearns raportează o scădere cu 61% a profitului net, astfel ca urmare a expunerii celor două fonduri pe piața de ipoteci imobiliare. În data de 12 decembrie 2007, Rezerva Federală Americană, Fedul, a aprovizionat cu credit instituțiile bancare care operau ipoteci subprime. Sub termenul Term Action Facility, programe temporare de finanțare pentru a rezolva presiunile din piețele financiare pe termen scurt. Mai mult de atât, Fedul distribuise această finanțare prin piețele repo. O să reținem acest program întrucât este deosebit de important și vom reveni asupra acestuia mai târziu în seria de clipuri. Pe urmă a venit rândul Congresului American să propună o serie de măsuri denumită Economic Stimulus Act of 2008 în 13 februarie 2008 pentru a stimula și a crește economia Statelor Unite și a evita recesiunea, presupunând reduceri de taxe și stimulente pentru mediul de business individual și creșterea ale plafonului de îndatorare a împrumuturilor GCU-urilor prin Fannie Mae și Freddie Mac, creștere fiind aplicată pentru împrumuturile contractate pe perioada 1 iulie 2007-31 decembrie 2008. Este vorba de acele programe de împrumuturi emise de Federal Home Administration, FHA loans, adică program de împrumuturi emis și garantate de stat, ce necesita documentație sporită, adresat de obicei ce contractează împrumuturi ipotecare pentru prima dată și care au o serie de avantaje, cum ar fi refinanțarea streamline, refinanțare ce nu necesită documente de venit